La fel de pasionat de tradiții este și următorul nostru invitat, Alexandru Cucu. Astăzi vine la noi și cu o premieră frumoasă. Se pare că e vorba despre o piesă care poate să îi devină și cartea de vizită. Dacă e așa sau nu, vom vedea până atunci. Haideți să-l descoasem de secrete și vine împreună și cu cea care a scris versurile pentru această melodie. Pentru că să scrie o melodie, un vers pentru o melodie de muzică populară e destul de greu. Dumneai știe să le facă pe toate, să scrie și cărți, să scrie și muzică de estradă, Radmila Popovici, și muzică populară. Bună, bună, salut! Bună, bună. Bine ai venit! Bine. Mamă, dar voi mândoi blonzi și eu bruneta între voi. Păi e normal, noi suntem neamuri, iar cu tine ne murim. Voi ne muriți, luați loc pe canatea, bine ați venit alături de noi. Eu mă bucur, dragule, că ai apelat la un om foarte bun în domeniul său, pentru că toți au impresia că muzica populară e foarte ușoară de scris, de cântat, dar știu că e destul de complicat. Pentru unii ar fi ușoară, dar mie mereu mi-a plăcut să colaborez cu oameni buni, oameni care știu calitate și nu cantitate. Și nu e prima noastră colaborare, e o colaborare strânsă și cred eu că abia începe avionul de a se urca cu colaborări frumoase și punem accent pe calitate. Stewardesa e aici lângă tine. Apropo, să știi că eu am lucrat la avioane. Ai lucrat? A, da. Ei, dar nu ai fost stewardesa. Era să fiu. M-a împiedicat cineva, dar mai. Cine știe cum avea să cânte Alexandru astăzi, avea să vorbească numai despre zboruri. Bun, noi cu Alexandru colaborăm de vreo 4 ani. De când ne-a întâlnit, de fapt, mătușa Ileana Popovici, a ajuns ea de la București să ne facă, să ne apropie. Locuiam aproape unul. Da, noi locuiam aproape, dar iată s-a găsit mătușa Ileana, care a reîntregit neamul, pentru că suntem rude de sânge. Chiar? Da. El îmi spunea mătușa, probabil așa arăt ca o mătușă, dar eu de fapt sunt verișoara lui de-a treia. Așa că, dragă verișorule... Eu nu aș spune de-a treia, eu clasez în primul rând. Bun, calitatea contează. Da, asta nu-i sort-trei, vorba aia, știi? E calitate superioară. Și clar că cine o să-ți fie mai aproape dacă nu cei apropiați la propriu, și de acum și la figurat putem spune că suntem apropiați, pentru că nu e vorba numai de apropierea asta de neam, de sânge, dar Alexandru este un om atât de blând și atât de merituos în felul lui de a fi ca om, încât chiar dacă poate nu am ajuns noi încă la acele mari piese care chiar îl reprezintă pe un artist, suntem pe calea cea bună. Eu de ce vorbesc acest lucru? Ca să nu îi se pară lui că a ajuns, a atins deja. Aha. Să aibă încotro să tindă, pentru că lucrurile mari se dau greu și lucrurile cu adevărat care rămân, într-adevăr, pentru aceasta se depune poate uneori și o viață. O piesă rămâne în timp de la artiști, dacă ai observat ceva, care nu pot să fie 10, 100, sunt toate numerate bune pe degete. E, dar asta, pentru că eu îmi dau seama că toată lumea zicea, măi, Alexandru, tu trebuie să cânti ceva cântă cucu din Bucovina. Precis, pe la petreceri îți ziceau, te agățau, te aninau. Se supără dacă păi nu să cred. Zicem de ce e vorba de acest cuc. Numele lui Alexandru este Cucu. Da. Și când mi-a venit această melodie în minte și nu puteam să o scot, mă gândeam eu oscilam să o transmit sau să nu o transmit. Și i-am transmis melodia, linica melodică îngânată și mă așteptam eu prin primăvară, vară. Când poate, vor veni cu ce în țările calde. Da, poate voi face și această melodie, ceva de genul, da? Și când văd a doua zi, vine pe mail textul și spune că citește. Sigur, am rămas copleșit pentru că
nu știu cum, a simțit din start ceea ce am vrut eu să redau prin muzică. Poate a simțit, dar am scris doar titlul, doar titlul și mă gândeam că poate îl va schimba, pentru că nu mă pot pune la același nivel cu textiera, care e într-adevăr în zilele noastre de astăzi, trebuie să dăm laurii celor care merită. Acum, aici, te invităm, ne cântă Alexandru Cucu o melodie despre Cuc, pentru că îmi dau seama că la fiecare petrecere toată lumea venea, se apropia, hai măi, Cucule, cânti ceva despre Cuc. Iată, a venit și momentul în care Alexandru să cânte o melodie, titlul pornind de la tine. Zboară Cucu în larg și cântă. Cânte. Eu sper că... La ce se pricepe Alexandru Cucu? Să cânte, așa că zboară Cucule în larg, uite câte camere avem. Să zburăm și noi cu gândul undeva departe. Dar nu foarte departe. Timpul și spațiul sunt doar niște lucruri pe care noi putem să le micșorăm dacă avem creier și dacă avem inimă. După această melodie vom pleca într-o scurtă pauză, dar vă promitem că după publicitate va fi cel puțin la fel de interesant și emoționant. Zboară cucu-n larg și cântă cu tristețe despre soarta lui. Cântă singur în pădure că de el nu-i pasă nimănui. Călător fără de casă, pribegin mereu printre străini. Iar când dorul îl apasă, n-are nici prieteni, nici vecini. Soarete, soarete, te rog iartă, fie-ți milă de tot neamul meu de cuci. Dacă știi cum doare depărtarea când încuip străin marunci. Soarete, soarete, la nevoie ține aproape neamul meu întreg de cuci. Să cântem acasă împreună, dar tu în alte zări ne duci. Are tată, are mamă, n-are cucul numai cuibul său. Alte păsări aduc hrană, cui să-i spună toamnă că-i greu. Nici o pasăre pe lume nu va înțelege jalea lui. Cântă cucul al său nume, chinui de dorul neamului. Soarete, soarete, te rog iartă, fie-ți milă de tot neamul meu de cuci. Dacă știi cum doare depărtarea când încuip străin marunci. Soarete, soarete, la nevoie ține aproape neamul meu întreg de cuci. Să cântăm acasă împreună, dar tu în alte zări ne duci. Te-ar avea ca toată lumea pui să-i îngrijească zi de zi. Lângă cineva anume să se poată de cuzor trezi. Călător fără de casă, pribegin mereu printre străini. Numai dorul îl apasă, n-are nici prieteni, nici vecini. Soarete, soarete, te rog iartă, fie-ți milă de tot neamul meu de cuci. Dacă știi cum doare depărtarea când încuip străin marunci. Soarete,
multă soartă, la nevoie ține aproape neamul meu întreg de cuci. Să cântăm acasă împreună, dar tu în alte zări ne duci. Soartă, soartă, te rog iartă, fie-ți milă de tot neamul meu de cuci. Dacă-i ști cum doare depărtarea când în cuib străin m-arunci. Soartă, soartă, la nevoie ține aproape neamul meu întreg de cuci. Să cântăm acasă împreună, dar tu în alte zări ne duci.